Astăzi am reușit să ating un record personal de consum în regim extraurban cu Dacia Spring. Testul s-a făcut pe traseul meu extraurban cel mai frecvent și anume de la părinți până acasă. Distanța totală este de aproape 92 de km și dacă la ultimul test de acum exact o lună am reușit să scot un consum de 10,8 kWh la 100 de km, astăzi am reușit să scot sub 10. Așa că hai să vedem cum a fost. Diferența majoră față de testul precedent a fost că acum am fost singur în mașină și câteva bagaje. Soția cu fetele au rămas să se întoarcă în ziua următoare cu trenul, pentru că fata cea mică nu a mers până acum niciodată cu trenul și vrea să vadă și cum e. Așa că mașinuța a trebuit să care doar cele 90 de kg ale mele și vreo 50-60 de kg de bagaje. Deci o încărcătură totală de maxim 150 de kg. La fel ca la testul precedent, am mers pe Eco și cu limitatorul setat la 94 de km pe oră, ca să rezulte 90 pe GPS. Am pornit de la părinți la 14:20 cu bateria încărcată până la plin la 10 amperi, iar Canze îmi raporta energie disponibilă 25,65 kWh la starea de sănătate a bateriei de 96,09%. La plecare temperatura era de 19 grade, așa că am folosit doar ventilația pe treapta 1 cu aer proaspăt de afară. Traseul este unul variat ca altitudine, iar după prima coborâre până la Târgu Frumos aveam un consum record de 8,4 kWh la 100 de km. Iar înainte de cele două dealuri din ultimii 10 km, consumul a crescut puțin la 8,9. Am ajuns acasă la 15:42, deci m-am încadrat perfect în estimarea Waze-ului și în tiparul obișnuit al acestui traseu, care este de o oră 20, o oră 30 de minute în funcție de trafic. Hai să vedem ce spune întâi bordul și apoi să vedem câteva date și mai interesante din Canze. Conform bordului am parcurs 91,5 km, iar autonomia rămasă este de 171 de km. Deci aș fi putut parcurge în acest regim 262 de km. Prima surpriză plăcută a fost viteza medie de 63,6 km pe oră. Poate nu vi se pare mult, dar acest traseu trece prin foarte multe localități, ceea ce avantajează Spring-ul pentru că mergi cu viteză mică și asta ajută la consum. Dar spre comparație, atunci când nu merg pe Eco și limitator și nu menajez consumul, scot undeva la 65 de km pe oră viteză medie. Deci 63,6 este foarte bine în condițiile de astăzi. Consumul record personal este de 9,5 kWh la 100 de km. Hai să vedem acum și câteva date din Canze pentru această călătorie. Mai aveam în baterie 17,15 kWh, iar în rest Canze raportează valori puțin mai mari pentru distanță și consum. Dar hai să ne concentrăm puțin pe energia consumată și anume 8,9 kWh. 8,9 kWh la prețul meu de acasă de 0,75 de lei la hidroelectrica înseamnă un cost al călătoriei de 6,67 de lei, adică aproximativ un litru de benzină. Rotunjit, echivalentul pentru 100 de km ar fi de 7,3 lei. Două lucruri vreau să mai punctez. Mașina electrică poate fi ultra eficientă și în regim extraurban și chiar și cu baterie mică a Spring-ului poți depăși 250 de km în extraurban în anumite condiții. Și doi, am reconfirmat că mersul cât mai constant ajută mult la micșorarea consumului, fără să afecteze negativ timpul de deplasare și viteza medie de deplasare. Eu vă mulțumesc dacă v-ați uitat până la final și aștept în comentarii să-mi spuneți care este recordul vostru personal de consum extraurban și nu neapărat cu Spring-ul. Nu uitați de like, share și abonare și ne vedem data viitoare.